Salutare din pepinierele Fundulea, vă salut al dumneavoastră Achim Gabriel, de specialitate inginer agronom în cadrul pepinierelor Fundulea. Astăzi vreau să vorbim despre zmeura galbenă, pentru că în pepinierele Fundulea, pe lângă zmeura remontantă, zmeura uniferă, varietate de soiuri de zmeură, noi producem și zmeura galbenă, zmeura citria. Zmeura citria fructifică la sfârșit de mai, primele fructe le vedeți la sfârșit de mai, până undeva spre sfârșit de iunie. Și credeți-mă pe mine pe cuvânt, pentru că eu în fiecare zi gust din fructele acestui soi, sunt foarte dulci și foarte parfumate. Îmi place să spun că nu cred că există soi mai dulce sau fructe de zmeură mai dulci ca acest soi. Specificațiile sale tehnice. Trebuie să luăm foarte bine în considerare distanța dintre rânduri, pe care eu o recomand să fie undeva la 2,5 metri, pentru că are o drajonare foarte puternică. Puterea de drajonare este foarte puternică. Fructele sunt de dimensiuni medii, 6-7 grame, iar rodul pe plantă e un rod foarte bogat. Aceste plante cu rădăcină nudă le puteți planta atât în toamnă cât și în primăvară, iar pentru cei ce nu v-ați hotărât sau nu mă credeți pe mine pe cuvânt, haideți, veniți în coasă, degustați din toate soiurile produse aici în pepinierele Fundulea și multiplicate. Și aici ne referim la puieți de plante, de zmeuri, murși și coacăzi, peste 10 soiuri ce pot fi achiziționate fie în toamna anului 2023, fie în primăvara anului 2024. Așa că până una alta, eu vă las de aici din pepinierele Fundulea, pentru că am o groază de treabă de făcut printre aceste minunate plante.